Strânge pe cola, strânge pe cola. Nu strânge. Nu văd asta. Paște fericit. Paște fericit, Hristos a înviat. Adevărat. Voi că eu am mâncat. Acum am paște, tavară. Ei, după 2 părâre de whisky, Silvia, Eu ceai. și o bere la cutie, Silvia. Ceai. Da, deci se acceptă. 2009, Garden City, Michigan. Hristos a înviat. Adevărat. Asta e ou campion. Este. Champion. Aici îl pun struguri. So weird. Da, prăjiturile sunt foarte bune. Nu mai sunt. Noi, Prăjiturile care pot. și noi câteva. În noi. Să văd. Mama, unde duci berile? Stai, stai, Unde le stai, stai. Lasă-le pe masă, mă. Le-am luat împrumut. Ce că le-am luat împrumut. De ce le duci? Lasă-și pe masă. Mama, mai zi ceva. Tot duce. Asta e. Ce să zicem? Mă ridic să filmez mai încolo. 19 aprilie 2009. Iar o să dea N-am zis numai 2009, Belimbrico. Are ce are cu data. Păi să țin minte Belimbrico după Paștele. Da, chiar așa. Tu nu știi ce zi ea. Borcanul. Deci de unde e borcanul cu... Ai văzut ce e important de Paști? Borcanul de murături. Borcanul de la capacul. Borcanul de la capacul. Unde e calul de la potcoava asta? Nu găsesc potcoava. Și s-a dus în baie. Ia. Eu sunt capat tot în borcanul. Nu-i borcanul la căpa. Unde e calul de la potcoava? She's still laughing. Are you there? Stai acolo. Logic. Nu intra cu camera în baie. Doamne. She's so funny. Și n-are o țără, Doamne, fi lăudat că am avut de toate. Și el. Cum? Ce doriți să beți, avem. Sunteți invitați la masă de Paște. Adevăr. Whisky, beer, bere. Da. Grasă o cam dus berile de pe aici. Și bere. Și ouă. Și wow. Și borcanul care l-am găsit. Să vedem când vine mama să prind atunci când iasă. Să prind atunci când iasă din... No, păi nu. Mom? Hi. Okay. That was all. Nu vrei să vedeți dacă e întuneric acolo. Hristos a înviat. Adevărat. Hristos a înviat, Mom. Adevărat am viață. Peace. Hristos a înviat. Adevărat a înviat.